Sfânt Georgiu de Mureș este singura comună din județul Mureș care este localitate turistică de interes local și este totodată și cea mai mare comună din județul Mureș cu peste 11.000 de locuitori, dar are multe atracții turistice. Din acest motiv recomand tuturor turiștilor atât din țară cât și din străinătate să vină să viziteze această comună aflată în imediata vecinătate a municipiului Târgu Mureș, foarte aproape de Sovata, de acele zone frumoase din Transilvania, care de altfel sunt vizitate de sute de mii de turiști anual. Despre Sfânt Georgiu de Mureș, precum este cunoscut, aici se află complexul Apollo, băile sărate, strandul cu apă sărată, cu un efect curativ extraordinar de mare, dar având și piscine cu apă dulce, topogane și în interior un centru wellness care este vizitat de zeci de mii de turiști anual pentru relaxare, dar și pentru vindecare. Și în apropierea acestor băi sărate sau complexului Apollo este și un castel datat din anii 1870, castelul Mariofi, care a fost recent renovat din fonduri europene și a fost deschis publicului larg. Mă aflu chiar în acest castel și care prezintă în mod interactiv, folosind chiar mijloace digitale, prezentând o parte din istoria comunei și a persoanelor sau familiilor care au construit sau au locuit în acest castel. Și așa e prezentat, așa e realizată expoziția, încât și tinerii și copiii care vin aici să poate să petreacă 30 de minute sau chiar și o oră, văzând o parte din istoria comunei, putând să se joace cu anumite mijloace, putând să atingă, să aducă oameni vorbitori sau chiar picturi care vorbesc. Evident, scopul este ca acești turiști, când au intrat în acest castel, să li se redea un fragment din acele vremuri, să afle cum au trăit, ce au mâncat, ce obiceiuri au avut, dar redă și fragmente din comună, inclusiv din al doilea război mondial, având o imagine de parcă deasupra lor s-ar întâmpla acele bombardamente care au avut loc la sfârșitul anului 1944, chiar aici în Sfânt Georgiu de Mureș. Peste câțiva metri poate vizita chiar centrul comunei Sfânt Georgiu de Mureș, unde se află statui și statuia lui Constantin Romanu Viviu, dar și a lui Petöfi, acesta arătând deja o parte din personalitatea comunei, adică faptul că aici locuiesc și români și maghiari, dar și romi, iar multiculturalitatea este redată și prin echilibru acelor statui care sunt amplasate în centrul comunei, dar și în alte zone ale localității Sfânt Georgiu de Mureș. Tot aici, dacă vorbim de locuri de vizitat sau chiar clădiri, pot fi vizitate bisericile locale, mai ales că Biserica Romano-Catolică, care din dovezi a existat deja din anul 1300, este un monument istoric, are un tavan tip casetă de lemn, dar are și acea curiozitate că în turnul acestei biserici se află și un muzeu, dar poate fi vizitată și Biserica Reformată din Cotuș, care este la fel monument istoric, totodată și celelalte biserici, bisericile ortodoxe, reformate, chiar unitariene sau greco-catolice, pentru că sunt foarte frumoase și îți pot reda câteva momente de liniște. Palatul nostru cultural, care recent a fost construit, nu e doar o clădire, un centru cultural, este o clădire construită în stil arhitectural transilvanian, cu turn, stil Coșcaroi, unde turistul poate urca și poate avea o vedere de ansamblu de pe o bună parte a comunei Sfânt Georgiu de Mureș. Dacă amintesc de Palatul Cultural, mă simt obligat să amintesc și numeroasele manifestări culturale care au loc anual în Sfânt Georgiu de Mureș. Pot aminti aici Festivalul Coral Internațional, dar și o grămadă de tabere de pictură. Avem peste 35 de pictori în Sfânt Georgiu de Mureș, dar participă și pictori din alte localități, din țară, chiar și din străinătate. Dar avem și scriitori, poeți care aproape lunar lansează câte o carte. Aceste cărți vor putea fi
citite sau chiar cumpărate în Castelul Mariafi. Dar anual organizăm diferite evenimente în aer liber, evident, și zilele sânt-georgene, dar și zilele culturii românești, culturii maghiare sau culturii romilor. Totodată festival de gastronomie sau de artă meșteșugărească, la care vin sute sau mii de vizitatori. Totodată aș aminti, în cursul vizitei localității noastre Sfânt George de Mureș, se poate vizita și Moara Cichi, moară care a funcționat zeci de ani, acum este un muzeu. Tot aici putem aminti zone frumoase din localitatea Sfânt George de Mureș, dat fiind faptul că ne aflăm pe malul râului Mureș, în vecinătatea dealului Pițigoilor. Ambele locații sunt zone care merită vizitate. Malul râului Mureș oferă un peisaj minunat, iar în viitorul apropiat se vor construi 2 piste de biciclete care leagă aceste locații turistice pe care le-am amintit, de exemplu zona de agrement Mureșu, zona 7 Plopi, zona unde se află de altfel și o pistă de karting, dar și singura arenă de hockey acoperită din județul Mureș, va lega acest punct printr-o pistă de biciclete, de acest Castel Mariafi unde mă aflu în prezent, iar o altă pistă de biciclete va urma cursul râului Mureș și va sosi la complexul Apollo, la Băile Sărate. Dar dacă amintesc de un moment de a merge cu bicicleta sau pe jos la o plimbare frumoasă, este și dealul Pițigoilor, de unde, printr-o plimbare de aproximativ o oră, se poate ajunge la platoul Cornești, unde se află și grădina zoologică a județului Mureș.